Un bărbat a fost condamnat la 20 de ani de închisoare doar pentru că a furat o pâine. În fiecare zi a fost nevoit să muncească în apă, făcând cele mai grele și epuizante munci. Într-o zi, după ce și-a ispășit pedeapsa, a fost în sfârșit eliberat. Totuși, gardianul închisorii nu l-a lăsat să plece imediat, ci i-a dat o sarcină aproape imposibilă: să care singur un catarg care cântărea câteva sute de kilograme. Și-a folosit toată puterea și, în mod miraculos, a reușit să ducă la capăt sarcina, ducând catargul în fața gardianului. Acesta nu a avut de ales și i-a înmânat certificatul de eliberare. Dar bărbatul și-a dat seama că ceva nu era în regulă. Pe hârtie scria că este un element periculos. Așa zisa eliberare era de fapt eliberare condiționată. Trebuia să se prezinte la secția de poliție în fiecare săptămână, ca și cum nu ar fi fost cu adevărat liber. Numele bărbatului era Jack. Fura pâinea ca să-și salveze nepotul înfometat, iar pentru asta a fost condamnat la 5 ani. Apoi, din cauza mai multor tentative de evadare, pedeapsa i-a fost prelungită la 20 de ani. Acum, deși ieșise din închisoare, certificatul de eliberare condiționată îl făcea să fie discriminat oriunde mergea. Nimeni nu voia să-l angajeze. Copiii îl batjocoreau și îl agresau pe stradă. Noaptea a mers la un han și l-a implorat pe proprietar să-l lase să doarmă în grajd, măcar pentru o noapte, dar a fost dat afară. Proprietarul se temea că îi va murdări locul. Înghețat și flămând, nu avea unde să meargă. În cele din urmă s-a culcat în fața ușii